un analfabet de la Patriarhia Română, așa zisul Bănescu, credea că noi putem face Monumenta României Istorica numai sub egida Academiei Române, care, să zic, numai pe jumătate e plină de plagiatori. Chiar președintelui am dat mesaj că a plagiat 8 cărți, că am zis, dacă e să se audă, se aude. Și Bănescu ăsta zicea că să ne punem noi umbrela Academiei Române și a Patriarhiei ca să tipărim Monumenta României Istorica. Noi în 2 ani și jumătate suntem pe la volumul 814, ei n-au tipărit o filă. Noi sperăm că s-ar putea să ne audă unii și e bine uneori să-i mai înjur, că dacă îi lauzi, uită. În al preasfinția voastră îmi cer iertare că unele cuvinte au fost mai dure, dar eu n-am vrut să vorbesc, dar nu m-am putut abține. Îi mulțumim lui Eminescu că ne-a adunat aici și dumneavoastră trebuie să aveți cuvântul din urmă, că pe el trebuie să-l urmăm. Vă mulțumim. Sigur că ați vorbit aspru, dar pe răspunderea dumneavoastră.